Bună seara, vă salut și vă mulțumesc foarte mult pentru că ați ales să vedeți acest tutorial. Pentru videoclipul de astăzi o să vă arăt cum puteți să vă faceți o vinietă pentru Austria, Ungaria și Cehia separat sau cum puteți să faceți vinieta pentru toate trei deodată. Deci în loc să vă chinuiți să vă opriți în trei țări diferite ca să vă faceți vinietă, adică să pierdeți peste o oră, această aplicație, și anume cash.ro, acest site, vă oferă posibilitatea să faceți toate vinietele simultan. Cu un singur click vă promit că durează maxim un minut. Dar ce un minut? 10 secunde. În 10 secunde vă promit că veți putea face aceste viniete. În primul rând trebuie să intrați pe platforma cash.ro, ksh.ro. Ori intrați direct din URL, deci chestia asta puteți să o faceți și pe telefon, deși eu o fac pe calculator, este exact același lucru. Ori scrieți KSH pe Google și intrați pe primul rezultat. Ați intrat pe primul rezultat și vedeți separat, avem vinietă Slovenia, Slovacia trebuia pentru noi, vinietă Ungaria, vinietă Slovacia și vinietă Cehia. Ok? Ce trebuie să facem, dar ce ne interesează pe noi, avem aici pachet viniete Ungaria, Slovacia și Cehia. Apăsăm pe el, iar aici, vedeți, pachetul așa reprezintă Ungaria, Slovacia și Cehia. O să vă primiți automat prin e-mail, vă completați, aveți mașina cu care tranzitați aceste țări, care completați datele astea. Apăsați pe selectează tip auto, autoturism, dați pe continuă, selectați datele mașinii, deci doar țara de înmatriculare și numărul de înmatriculare și data de începere, bineînțeles, pe care probabil o să fie instant, numele dumneavoastră, plătiți și într-o scurtă perioadă de timp o să le primiți prin e-mail aproape instant. Dar important este că o să completați și le veți primi imediat. Adică nu trebuie să vă opriți, nu trebuie să faceți pe mai multe site-uri. Această aplicație vă oferă această posibilitate care din punctul meu de vedere este ceva deosebit. Sper că v-a fost de ajutor, iar dacă v-a fost de ajutor, apăsați chiar acum pe like și abonare.